Bună ziua, bun găsit la o nouă emisiune Gorjul în direct. Sunt Mihaela Horvat și alături de mine am plăcerea să vi-l prezint pe domnul Pantelimon Manta, analist. Bună ziua, bine ați venit! Să rămână, bine v-am găsit, mulțumesc de invitație! Domnul profesor, sunt multe subiecte, guvernul e pus pe fapte mari, vedem în fiecare zi, avem în fiecare zi câte două, trei știri legate de ce vor să facă la guvernare. Astăzi am înțeles că a fost eliberat din funcție și domnul subprefect Sorin Arjoca, domnul prefect de Gorj. Bănuiesc că e vorba și de o schimbare în pasul următor, așa, în treapta următoare, să spun, în ceea ce îl privește pe actualul prefect, domnul Cristinel Rujan. Sunt o grămadă de schimbări pe care le fac liberalii în aceste zile. Azi noapte am înțeles că au avut o ședință de guvern. Era 12 noaptea și se lucra. Nu mai zic noaptea ca hoții, că aș fi răutăcioasă. Așa. Haideți să vorbim despre schimbările la care se lucrează în aceste zile. Schimbările din administrația locală, la centru, știm bine că guvernul a fost, diminuat de la 27 de ministere, am ajuns la 16 ministere, o să urmeze și niște disponibilizări la nivel central, probabil că vor fi consecințe și în teritoriu, la nivel local. Despre schimbările în administrație, domnul Manta, domnul profesor, aș vrea o părere a dumneavoastră în legătură cu faptul că nu avem nicio garanție că aceste schimbări vor fi făcute pe baza unor criterii de performanță, de profesionalism, și nu avem garanția că se va întâmpla exact ce se întâmplă de fiecare dată când se schimbă puterea. Da, e o realitate politică și socială de necontestat. Fiecare guvern, cum spuneați dumneavoastră, că e pus pe fapte mari, când preia guvernarea, anunță cu surle și trâmbițe măsuri economice, sociale de anvergură, care să schimbe în bine mersul societății. Sigur, rămâne să și vedem că se întâmplă în realitate aceste lucruri, nu numai în luările de poziții publice ale liderilor actualului partid de guvernământ. Acum, trebuie să fim realiști, guvernul Orban este într-o presiune uriașă din mai multe puncte de vedere. E un guvern minoritar, s-a și văzut de altfel lucrul ăsta recent la moțiunea simplă împotriva ministrului de finanțe care a trecut, ceea ce înseamnă că cel puțin în Senat PSD-ul încă are o majoritate. La Cameră lucrurile nu stau chiar așa, dar oricum alianța, să zic așa, de guvernare este destul de fragilă și cu un număr destul de mic de parlamentari care susțin guvernarea. Și dificultatea unde există? Acolo unde nu sunt înțelegeri punctuale cu privire la anumite legi. Iată, aș da, de exemplu, numai legea alegerilor locale, da. Se intenționează modificarea pentru alegerea primarilor în două tururi, ori din acest punct de vedere, guvernarea n-are majoritate de voturi pentru că UDMR-ul se opune. Da, am văzut că se opune. Unei astfel de inițiative. Fără voturile UDMR-ului și ale PSD-ului, care nu poate să treacă. Chiar dacă o dau pe ordonanță de urgență, o vor băga în Parlament și atunci o resping în Parlament. Deci, din punctul ăsta de vedere, guvernul are puține șanse să implementeze o astfel de prevedere legală. De altfel, au totuși o soluție juridică constituțională cu asumarea răspunderii. Dar și aici, cred că, hai să zicem sub aspect politic, ca să nu vorbesc de moralitate, că foarte adesea moralitatea cu politica sunt cam paralele,
Dincolo, să zic așa, de ușoara imoralitate a unei astfel de practici de a da legi substanțiale prin asumarea răspunderii, și de ce spun dincolo de imoralitate? Pentru că fosta opoziție, actuala guvernare, a criticat major și pe bună dreptate PSD-ul pentru acele ordonanțe de urgență. Pentru ordonanțele de urgență. Da. Ori adoptarea unor legi prin asumarea răspunderii e același lucru. Este o altă modalitate juridică, dar e același lucru. De ce? Pentru că nu se dezbat. Păi da, ele nu se dezbat în Parlament. Exact. Da. Pe asumarea răspunderii ei se prezintă în Parlament, citesc proiectele, nu se supun deloc dezbaterii și dacă în 3 zile nu se depune o moțiune de cenzură care să eventual să fie aprobată și atunci să cadă guvernul și să nu fie adoptate legile respective, deci dacă în 3 zile nu... că guvernul nu pică pe baza unei moțiuni de cenzură, legile intră în vigoare. Să ne amintim, de exemplu, că în urmă cu 5 ani de zile așa au intrat în vigoare codurile civile și penale și codurile de procedură civilă și de procedură penală, care au fost astfel schimbate de Madame Prună, dacă ne amintim, nu? La asta vă referiți? Nu, ele au fost adoptate la doamna Prună în 2016 au fost modificate, dar inițial în 2013 ele au fost 2011 au fost adoptate de guvernul Boc, 2010 de fapt, 2011, că el s-a pregătit cu intrarea în vigoare la 2 ani, la 2013, prin asumarea răspunderii. Ori aceste legi fundamentale care au fost serios amputate de-a lungul timpului, s-a constatat ce că lipsa de dezbatere, exact ce s-a întâmplat după aceea, că au bulversat practic sistemul judecătoresc. Sigur, cu complicitatea directă chiar a unor judecători de la Înalta Curte de Casație și Justiție, practic au dat peste cap sistemul judecătoresc. Așadar, revenind, e de preferat o discuție în Parlament și e destul de criticabilă, repet, nu numai sub aspectul moralității, și al normalității unei vieți politice, aprobarea sau reglementarea prin unor măsuri fiscale, politice, sociale, prin legi, asumare, adoptare de Parlament și nu prin asumare sau prin ordonanță, ordonanțe de urgență. Da, în același timp trebuie să fim realiști, să recunoaștem guvernul Orban, dacă este așa de subțire reprezentarea în Parlament, fiind și guvern minoritar, se pare că e trebuie să se impună singurul cumva subterfugiu exact juridic de a adopta niște acte normative esențiale pentru a-și realiza actul de guvernare. Păi da, dar atunci acum mai poate să spunem, de exemplu, domnul Iohannis că vrea normalitate. Normalitate, da. Normalitate, dacă asta era deviza. Sigur, ei militează și PNL-ul și Iohannis ca președinte militează pentru alegere anticipată, dar și a natură încât să aibă o majoritate lejeră în Parlament care să le permită să guverneze așa cum vor mușchii lor. E și partea bună și partea rea. Partea bună este că n-ar mai exista un conflict permanent. Partea rea este că toată puterea ar fi, exact, se concentrează singură actul de decizie politică, administrativă, până la urmă chiar economică și socială, în mâinile unei singure, hai să zicem, voințe politice, ceea ce nu e... Nu seamănă la democrație. Nu este firesc. Eu cred că calea mai normală ar fi aceea de o conlucrare,
hai să zicem, deși cuvântul pare desuet, instituțională între președinție și guvern, chiar dacă ele sunt de coloraturi diferite. Dar nu s-a putut, n-ați văzut. De... Din păcate... A fost, era Băsescu 10 ani. Exact. Ați văzut ce scandaluri. La Iohannis, sincer, nu mă așteptam să fie așa de agresiv vis-a-vis de guvernare. Sigur, el a jucat politic. Și lucrul ăsta poate fi înțeles până la un punct, dar parcă prea bătut moneda cu obstinație la adresa guvernului. Și au fost câteva atitudini politice și publice... Mai mult decât deranjante. Deranjante, chiar puierile și total nediplomatice. Să ne amintim, de exemplu, că înainte de preluarea de către România a președinției Uniunii Europene, a spus că România nu este pregătită, da, că nu poate face față, ba din potrivă, a întamat chiar ideea să nu mai fim noi, să lăsăm, să îi lăsăm pe finlandezi care urmau după noi până eventual ne pregătim. Atitudinea asta s-a dovedit, pe lângă faptul că era și ușor, să zic așa, antinațională și neavenită politic, pentru că până la urmă criticai România, nu guvernul PSD, nu partidul PSD. Dar s-a dovedit ulterior că de fapt am avut o președinție bună. Și culmea ironiei este că nu numai că a trebuit să recunoască, dar și-a asumat meritele. Asta a fost paradoxul și aici lucrul ăsta nu l-am putut accepta. Da, vedeți, nu sunt asemenea amănunte și asemenea situații, nu sunt cunoscute. Scapă oamenilor. Scapă. Da, pentru că PSD-ul, din păcate, n-a avut oameni de anvergură care să comunice aceste aspecte. Lucrurile sunt evidente, având în vedere că Dragnea, care chiar dacă a avut și lucruri bune și bun organizator, totuși a fost un personaj politic toxic și pentru partii și pentru România. Dragnea și-a apropiat oamenii fără substanță profesională, chiar politică. Oamenii precum Codrin Ștefănescu, Rădulescu, sau... Codrin Ștefănescu, să spunem că e mai pasional așa. Cred că ar fi fost... De acord, da. Dar ei provin din zona PRM-ului, doamna Mihaela, și în general nu mai suntem în anii 95-2000 când sentimentul exact naționalist era la modă, nu? Am venit în Europa, am intrat în Europa cu lucrurile bune și rele, că orice proces din ăsta are și revers al medaliei, dar adunând lucrurile bune și rele, este clar că intrarea în organismele europene a fost benefică. Repet, punând avantajele și dezavantajele, nu trebuie să ne îndoim, să știți, în mod esențial de acest lucru. Să ne înțelegem. Da. România n-ar fi putut, cu toate excesele care le fac ei la adresa noastră, trebuie să o spunem și pe asta deschis. Ați văzut și ultima parodie. De acord. Deci cu toate lucrurile astea eu pot fi de acord. Dar punându-le în balanță, după părerea mea, avantajele sunt categorice. Numai lucrul ăsta esențial. Dacă n-am fost în Uniunea Europeană, vă dați seama, noi din interior, România, cu sistemul ei politic, juridic, exact, nu găsea resurse să îndrepte lucrurile. Nu găsea resursele, că dacă am fi fost o Germanie, o Japonie cu oameni civilizați, oameni care să aibă în vedere în mod esențial lucru bine făcut în societate, la locul de muncă, în familie, în viața socială și așa mai departe, poate lucrurile puteau să ne avantajeze chiar o neintrare sau o Elveție. Da, iată, Elveția rezistă fără să fie integrată nici în NATO, nici în Uniunea Europeană, a fost neutră de-a lungul timpului, dar suntem Elveția, nu suntem. Am putea să fim, dar nu suntem. Și atunci
Repet, realitatea e și o altă geopolitică, suntem totuși la confluența între imperii, mai între balcanici, Occident așa. Și, da, așa încât zic eu că, punând avantaje și dezavantajele, cred că avantajele sunt mai multe. V-ați amintit la un pic mai devreme de acea moțiune simplă împotriva domnului Cățu. Știți ce nu am înțeles? În mod normal, dacă era, să spunem, guvernul PSD și se făcea o moțiune simplă împotriva unui ministru, mai ales împotriva celui de finanțe, cum era domnul Teodorovici, păi dacă nu-l demitea Dăncilă, era... Da. Era, cum să spun, aici exploda țara. Bon, spuneți-mi, aici rog, aveți dreptate. De ce n-ar fi, nu era un moment bun să dea un exemplu guvernul Orban de bună credință? Dom'le, da, Parlamentul a spus așa, Senatul a zis demiteți-l, adică nu trebuie să... A pierdut încrederea... Doamna Mihaela, hai să nu îi bănuim pe liberali că sunt imaculați, mult mai buni decât PSD-știi. Păi în nu, politică, în politică, ce spuneau? Liderii politici își apără soldații, indiferent că greșesc sau nu. Acum, pe de altă parte, eu, ca să fiu cinstit, cred că PSD-ul ar trebui 3-4 luni de zile... Să stea pe tușă. Da, să stea un pic mai la margine, să-i lase să facă ceva, câteva lucruri. Deci trebuie lucruri. O perioadă de grație, exact, cum spunem. Exact. Eu aș zice 6 luni. E firesc să aibă o perioadă de grație. În primul rând că PNL-ul acum dă vina pe greaua moștenire. Cum s-a îndeofște, ce s-a întâmplat de fiecare dată. Exact, în România ultimelor 30 de ani. Și din punctul ăsta de vedere nu face o excepție PNL-ul. Problema este că începe cam să treacă perioada asta, au deja 2 luni de zile de guvernare. Bun, să-i mai lăsăm o lună de zile după 1 ianuarie, mai ales după ce vor face propriul buget, după ce ei îl vor și implementa și vor face măcar în parte ceea ce au promis, trebuie trași de urechi, că așa e normal. Cel de la putere trebuie să dea seama și în fața și vis-a-vis de partidele de opoziție, în sensul că îl pot critica, dar și în fața alegătorilor care le-au dat girul. Dar credeți totuși că acele afirmații ale domnului ministru Cățu cu registre paralele, cu Al Capone... Unele au fost exagerate. Da, dar asta nu... Ele, aceste afirmații au tulburat... Poate au influențat, dar nu în mod substanțial. Adică să ajungem la 5 lei, la 5 lei să denote. Sau care a fost cauza de creștere? Doamna Mihaela, deci eu nu neg declarațiile, pentru că ministrul finanțelor e prea, parcă prea agitat și e puțin calculat pentru ceea ce ar trebui să fie un ministru de finanțe. Un ministru de finanțe. Cățu era mai bun ca un politic decât ca ministru de finanțe, dar asta e altă problemă. Deci din punctul ăsta de vedere, sigur că declarația este total nediplomatică și neavenită după poziția pe care o are. Sigur, din păcate, poziția lui a fost pur politicianistă și nu s-a gândit la consecințele, să zicem, economice și sociale. Dar, chiar dacă a influențat un pic căderea leului, în principal această cădere are la bază cauze economice și sociale, ce țin de mersul economiei, a vieții sociale, politice, administrative, economice. Nu a fost cauzată de schimbarea... Sau a fost cauzată nu în mod esențial. Nu în mod esențial. Nu în mod esențial, repet, declarația lui a avut un impact, dar nu la modul de a influența, repet, în mod hotărător căderea leului. Deci să știi, mai dați o șansă, domnule. Doamna mea, căderea leului va continua.
Știți care e părerea mea? Că în mod firesc, PNL-ul ar trebui să-și asume niște riscuri electorale, să zic așa, și să aibă o conducere ceva mai înțeleaptă, mai axată pe problemele economice, sociale, reale ale țării, dar din păcate observ că se apropie de ceea ce făcea Dragnea la începutul guvernării, cu promisiuni uneori deșanțate, care în viitorul nici măcar depărtat, nici măcar mediat nu se vor putea realiza, jucând la fel ca și Dragnea și PSD-ul, repet, strict politic, cu aceste promisiuni. Și ei vor avea o singură soluție, da, doar 10 secunde. Sincer, vor începe să fabrice bani, să devalorizeze leu, așadar inflația să depășească, deficitul bugetar la fel, ceea ce înseamnă că automat vor da și salarii și pensii, dar puterea de cumpărare nu știu dacă va scădea, nu trebuie să fim chiar așa de pesimiști, dar oricum nu va crește așa cum acum ar trebui și cum speră unii și cum o afirmă guvernanții. Da. Domnul prefect, haideți să vorbim mai aplicat despre schimbările de la nivel local. Au fost anunțate aceste schimbări și de la centru. L-am avut invitat aici la emisiune și pe domnul Vâlceanu, care spunea că în opinia dumnealui orice pom asupra căruia planează, de fapt care este acuzat de diverse nereguli, că ar fi trucat sau este vinovat de mistificarea unor concursuri, cel care nu și-a îndeplinit nu știu ce performanțe, indicatori de performanță, cei care sunt acuzați de șpagă și cu ceva dovezi în spate, să fie schimbați. Cu alte cuvinte, dar a încercat să explice domnul Vâlceanu, trebuie schimbată toată fața administrației locale, toți șefii de servicii de concentrate, instituții publice. Declarația lui Vâlceanu e politică, ca să nu zic politicianistă. În sensul că, stai domne, noi vrem să facem o primenire, o îmbunătățire sub aspect profesional a celor ce conduc destinele serviciilor de concentrate, deci a unităților publice care sunt în subordinea prefectului și a ministerelor de specialitate. Nu, e declarație politicianistă de fiecare dată. Cum spuneam, din punctul ăsta de vedere nu va juca altfel decât cum a făcut-o PSD-ul. Vin ai noștri, pleacă ai noștri, cum spunea odată Caragiale. Deci să nu ne așteptăm la o îmbunătățire de substanță a practicii politice și administrative din partea PNL-ului. Problema este ca ei să găsească totuși, sau măcar să încerce, câteva soluții de echilibru. Adică, acolo unde eventual vor să schimbe, măcar să pună un profesionist, nu? 1%. 1%, domne, nu 50% mai bine pregătit profesional decât cel care a fost. Fie și 1%, adică contează. Puțin mai bine, exact. Adică să dea senzația că iau în serios. Exact partea asta profesională, pentru că e o declamă. I-am văzut pe toți liderii, atât centrali cât și județeni, care spun, domne, vom pune oameni mai bine pregătiți profesional, mai corecți, mai puși pe treabă în interesul comunității și așa mai departe. Repet, eu le consider atitudini politicianiste, dar hai să-i lăsăm să vedem, vedem ce se va întâmpla. Acum, sigur că, de exemplu, prefectul și subprefectul
pot fi schimbați pe codul administrativ. La prefect e un pic diferită situația, de aia și-au și permis și l-au schimbat pe subprefect, că el era mai de mult. Prefectul numai de curând a fost instalat în funcție și din punctul ăsta de vedere sunt legați de anumite termene, în sensul că nu pot, făcând parte din înalții, categoria înalților funcționari publici, trebuie să bucure o perioadă de timp, de cel puțin de o anumită stabilitate în funcție. Dar nu mă îndoiesc că vor procede. E adevărat că Cristinel Rujan, care este absolvent și al Facultății de Drept, este și asistent, este lector universitar, nu știu dacă cumva n-a devenit și conferențiar, oricum este cadru didactic universitar, deci este om de specialitate, din câte știu eu, el n-a fost membru de partid, sincer. Nu, n-a fost, nu a făcut parte din niciun partid politic. Așa încât, din acest punct de vedere, sigur că ar exista posibilitatea, hai să zicem, și din motive subiective, de a fi menținut cel puțin o perioadă de timp până la alegerile de la anul, când se va clarifica, să zicem, definitiv viitoarea putere. Din acest punct de vedere, chiar ar fi de dorit ca PNL-ul să nu încerce măcar în eșaloanele 2 și 3 schimbări de substanță sau schimbări majore. Ar fi de dorit pentru a asigura o relativă stabilitate, urmând ca de la anul, dacă vor câștiga o putere totală, pentru că nu au deocamdată cu acest guvern minoritar, pendulează, nu vedeți și modalități de a implementa principalele legi care le permit să guverneze, le adoptă așa pe căi oarecum neortodoxe, ca să zic așa, sub aspect politic și social. Dar nu mă îndoiesc că vor face aceste schimbări, e greu de crezut că vor aștepta viitoarele alegeri parlamentare și că le vor face, dar măcar ceea ce spuneam, să urmărească, să încerce să urmărească, nu știu dacă vor face cu adevărat, să cei care vor fi aduși în loc să fie cu 1% fie, exact, da. Măcar 1% să fie mai bine pregătiți profesional. Domnul prefect, ce ne facem? Sunteți un om al domeniului, sunteți un jurist. Oamenii care ocupă acum aceste funcții de conducere au câștigat un concurs, sunt acolo în urma unor concursuri. Da. Cum va găsi PNL-ul modalitatea de schimbare? De aceea și spuneam că ei nu trebuie să grăbească. Pentru că s-ar putea, mă gândesc, s-ar trezi... Adică să nu se ajungă la, la mii sau la zeci de mii de litigii pe țară, care sunt o traumă și pentru instituțiile respective, și pentru oameni și așa mai departe. Din punctul ăsta de vedere, ar fi de recomandat, repet, o atitudine rezonabilă. Sigur, nu de non-combat. Este firesc, sunt la guvernare, trebuie să acționeze în direcția asta, dar ar trebui să o facă cu cap, adică și vis-a-vis de respectarea legislației în domeniu și vis-a-vis de o anumită continuitate în activitatea administrativă a entităților respective. Uneori nu vor avea ce face. Iată, am dat exemplu cu prefectul care, după lege, practic nu poate fi schimbat imediat. O perioadă de timp. O perioadă de timp, exact. Și vis-a-vis de chestia asta e valabil și ce spuneam. Sigur că o parte din cei din serviciile deconcentrate sunt numiți temporar. Iată cum sunt cei de la Inspectoratul de Învățământ. Din punctul ăsta de vedere, aici lucrurile se pot rezolva rapid, pentru că fiind pe durată determinată, fără concurs,
Da, ne amintim. Lucrurile aici, din acest punct de vedere, e mai simplu din punct de vedere al legii, adică nu poate declanșa nici un eventual litigiu cu șanse de a de a și câștiga pentru cel în cauză, că așa, sigur că poate să facă contestații oricine dorește la instanța de judecată, dar șanse reale de câștig, evident că vor avea doar cei care au câștigat prin concurs posturile. Pe de altă parte, sunt unii care sunt strict profesioniști și care nu au avut de-a face cu politica, iată, la Direcția Muncii, la Casa de Pensii și mai departe. Sunt oameni care chiar n-au și-au fost. Și-au văzut de treabă. Exact. Doamna Tălui, din câte știu, nici n-a făcut niciodată politică. Nu, nici directoarea plină, nici directoarea ajuntă. Nu, nu au la Casa de Pensii nu absolut. E timp de făcut politică. Nu prea, să, exact, nu prea ai timp, că sunt înnebuniți oamenii cu dosarele, cu atâtea recalculări peste recalculări, cu litigii și așa mai departe. Litigii determinate și de neajunsurile din legislație și de modificările de legislație. Exact. De aceea spuneam că lucrurile aici ar trebui analizate. Foarte bine cântărite. Exact, bine cântărite și de vis-a-vis de legislație și vis-a-vis de oameni și așa mai departe. Adică ei nu trebuie să arunce gata, am venit la putere, îmi amintesc că eram în Parlament. Ridicați-vă voi că eram în Parlament și o deputată și de București din partea PDL-ului atunci de la tribună le-a spus unora de la PSD care mai vociferau vis-a-vis de ce spunea, citez, reproduc exact, ciocul mic, acum noi suntem la putere. Da, ne amintim. Da, exact. Asta a fost exprimarea, am fost acolo. Ciocul mic, acum noi suntem la putere. Evident că dacă adoptă exact o astfel de, nu numai de gândire, dar și de acțiune practică, pe termen mediu și lung, e perdantă și din punct de vedere politic. În opinia dumneavoastră, e nevoie de niște schimbări la serviciile astea de concentrate? Trăim într-un oraș micuț. Cu certitudine. Unele se impun. Au fost probleme, să ne amintim, și pe la Spitalul Județean și pe la Inspectoratul Chiar de Învățământ. Dacă îmi permiteți, de Spitalul Județean, ce părere aveți despre tot ce s-a întâmplat acolo? Din păcate, ieri a și murit unul dintre medici. Multă lume spune că din cauza stresului provocat. Chiar așa nu cred. La serviciu? Sincer, nu. Nu cred că... Nu ca o cauză principală, dar oricum ceva... Stresul, sigur că stresul accelerează evoluția oricărei boli, evident, în sens negativ, ba uneori chiar și determină apariția unor boli. Nu, din acest punct de vedere nu spun o noutate, o spun specialiștii, da. Nu, e prea mult să spunem că în așa principal mie, da. Decesul s-a datorat. Dar probabil că a contribuit și acest aspect. Da, e o situație, din păcate, poate nu foarte bine gestionată de conducerea Consiliului Județean. Cosmin Popescu, care este un om rațional, echilibrat, nu îi se pot imputa prea multe în actul de guvernare al județului. Aici cred că a avut niște ezitări prea lungi și apreciez eu că trebuia să fie mai ferm în luarea unor decizii. Exact. Credeți că lucrurile se vor liniști la spital cu o altă guvernare, cu alți oameni? Vedem că au fost puși manageri interimari. Bun, acolo. Vedeți dumneavoastră, e greu de făcut ordine. Și sănătatea la noi, în mod structural, ar trebui făcute niște schimbări majore. Eu cred că sănătatea este cam un sac fără fund. Și îmi cântăresc foarte bine cuvintele și nu cred că mă pot combate prea mulți cu argumente solide. De ce spun acest lucru? Față de anii 90
avem o creștere undeva, în valută vorbesc, nu vorbesc în lei, că aici se poate discuta de devalorizare, în valută de aproape 20 de ori mai mari fondurile alocate acum sănătății decât atunci. Ori lucrurile... Ar fi trebuit să se schimbe. Exact, nu s-au îmbunătățit așa substanțial. Pacienți. Eu cred că încercăm să ne furăm căciula, adică, domne, să introducem și o, nu știu, o minimă cointeresare a medicii, o mică privatizare. Am zis, domne, dacă mărim salariile, eliminăm șpăgile. Nu se elimină șpăgile neapărat prin mărirea salariilor, pentru că e greu de crezut că un chirurg de prestigiu se mulțumește fie și cu 150 sau chiar 200 de milioane pe lună. Hai, ne înțelegem. Și atunci găsește, dom'le, alte modalități, da? Păi omul ăla care face 5 operații în care ia pe zi 150 de milioane, cel puțin, deci cât îi dă statul într-o lună, cu interesare din asta, ca să nu fie delicată treaba nici pentru el, nici pentru conducere, nici pentru societate, nici pentru ăla de dă, nici pentru cei care eventual îl controlează numai administrativ, chiar și din punct de vedere juridic, procuror și așa mai departe. Fără un sistem de cointeresare, da? Uite, domne, să zicem că la o operație un pacient dă 30 de milioane. Bine, să meargă 10 la medic, 10 la stat, 10 la spital. Cu chitanță, tot treabă, și așa mai departe. Adică, eu sunt, sigur, adică trebuie găsite soluții din acestea practice. Nouă nu ne place să fim practici, nouă ne place așa să ne furăm căciula, să ne mințim. Dom'le, din păcate, eu cred că, și aici impul lui Iohannis, dom'le, când a venit la puterea, dom'le, lucru bine făcut în România. Hai să vedem lucrul ăsta bine făcut, adică hai să fim și pragmatici. Să rezolvăm și problemele. Da, uite, cazul ăsta, Caracal, știți, dom'le, care i-a nebunit pe toți. Dom'le, nu văd unul să spună. Hai, dom'le, de ce să scoatem polițiști la 45 de ani la pensie? Dom'le, trebuie să fim nebuni. Da. Să scoți la o pensie mai mare decât salariul la 45 de ani. Dom'le, în ce stat se întâmplă în lumea asta așa ceva? Sau, dom'le, legalizează prostituția. Dom'le, dacă știi că se practică, că nu o poți elimina, legalizează, dom'le, și bine și pentru și femei, și pentru societate, da. și pentru stat, că preia niște bani și nu mai dai naștere la astfel de fenomene. Bineînțeles, dom'le, dacă e în lumea civilizată, eu sunt de acord, bun, biserica se opune. Păi se opune, dar dacă... Să vină cu o altă exact, dar dacă nu poți elimina, nu poți nici măcar diminua, nu elimina fenomenul. Ba, chiar găsește soluția practică. Sigur, am dat un exemplu. Și, e foarte bun. Exemplu. Cu spitale și cu multe alte lucruri, da? Hai să fim măcar și mă aștept de la liberali. Pentru că, în general, liberalii sunt mai deschiși spre soluțiile practice, pragmatice. Eu sper să, în diverse domenii, să găsească niște soluții mai bune decât a făcut-o PSD-ul. Și atunci, fără îndoială, că vor demonstra că măcar în parte și-au realizat promisiunea, repet, făcute de Iohannis cu lucru bine făcut. 5 ani. Exact. La primul mandat. Până acum nu m-a convins, dar poate acum. Și eu aveam... Ce părere aveți despre faptul că îi va retrage decorația domnului Năstase? Cred că e o poziție Steaua României, dacă pur politică. Pur politică. Da, dar mi-e un pic penibil. Mi-e greu să o combat, mi-e greu să o și accept. Lucrurile sunt destul de delicate. După părerea mea, se îndreaptă în subteran lucrurile împotriva adversarilor politici. Dar în același timp n-aș cataloga să o cataloghez așa ca profund imorală. Pare oarecum logică. Dom'le, ai o condamnare penală, păi stați și un se pic, retrage. Adică, repet, poziția este politicianistă, nu mă îndoiesc deloc, 100%. Auziți? Dar demersul nu cred că ar putea fi catalogat ca profund imoral. Știți cum mi s-a părut mie treaba asta? Facem
nu știu, facem un cadou, da. Ei, ne certăm cu persoana respectivă, mergem să-i cerem cadoul înapoi. Înapoi, da, da, bine, da, da. Sigur că până la urmă aceste medalii au fost date în anumite momente istorice. Da, și pentru ceea ce s-a făcut până acum. Ce s-a făcut, nu... Și mai ales în cazul lui Năstase, sincer să fiu, cred că a fost cel mai mare politician pe care l-am avut după 90. Sincer, un diplomat de excepție, un om, un profesionist de excepție, el a fost mai mare cu 3 ani decât mine, a terminat facultatea de drept pe primul loc. Ca să fii șef de promoție la o facultate de drept în care erau 13-14 pe loc în timpul ăla, e ceva. E adevărat că a fost cam halap, sincer. Dom'le, a pus mâna mai mult decât trebuia. Asta e o realitate. Și... din punctul ăsta de vedere, sigur că după părerea mea Băsescu a furat mai mult decât Năstase și totuși n-a pățit ce a pățit Năstase. Deci din punctul ăsta de vedere nu există nicio corectitudine și niciun echilibru. Da. Dar cert este că poate pedeapsa, nu știu dacă trebuia băgat în pușcărie, dar e clar că trebuia să-i se dea peste mâini. Dar în același timp, repet, și are și meritul. Da. Adică a avut o guvernare bună. Dom'le, el era recunoscut în diplomația Europei. Dom'le, era prieten cu primii miniștri ai principalilor țări europene și a mai departe. Adică era un om de anvergură, nu era un fiștecine. Mai avem, domnul... Din păcate, n-avem. Perfect. N-avem oameni acum. Și mai ales, nu avem. Nici la PNL, nici la PSD, din păcate. Din păcate, n-avem. Cred că asta este tragedia. Aceasta este o realitate din punctul ăsta de vedere. E o tragedie. Și pentru PNL, iată, uite ce gafe face Madame Țurcan. Și era de așteptat că le face. Parcă nici Ludovic Orban, deși până acum n-a făcut greșeli majore, dar nu-l văd cu un potențial, după cum nici la PSD nu văd să se ridice niște lideri de excepție. Sigur, mie, de exemplu, îmi place un Titus Corlățean, îmi place un Pleșoianu, poate chiar și Firea. Hai să vorbim un pic despre PSD. De-abia acum, exact cum am prevăzut la un moment dat, domnule, după alegeri, eram sigură că o să piardă PSD-ul. Și era bine pentru democrație, doamna Mihaela. E foarte bine că PSD-ul a pierdut puterea. Că dacă continua așa, lucrurile nu mergeau bine nici pentru ei, nici pentru țară, clar, să ne înțelegem. Clar. Dar ce era dacă, să spunem, PSD l-ar fi ales candidat pe Pleșoianu? Credeți că lucrurile ar fi stat altfel? Nu-l putea băi. Era era un semnal că PSD se schimbă? Putea da un semnal, nu-l putea bate pe Iohannis, sincer. Singurul care îl putea bate pe Iohannis, cred că era Tăricianu, pentru că aducea voturi și dinspre liberali. Ar fi putut avea un candidat comun. Da. Cu certitudine, numai un candidat comun putea să-i facă față lui Iohannis. Practic, două partide au suferit enorm, și PSD și ALDE. Da, oricum, candidatura lui Viorica Dăncilă a fost o greșeală politică, evident. Credeți în acel blat de care se vorbește? Nu, sincer, puțin probabil, nu. Eu cred că s-a întâmplat altceva. Nici măcar că Viorica Dăncilă și-ar fi dorit cu obstinație, precum să zicem Dragnea. Nu, Viorica Dăncilă nu era un om ca Dragnea, exact, tactiară după puterea totală. Nu, eu cred că au împins-o alții dinapoi și ea, să mă exprim așa mai neacademic, i-a înghițit Gălușca Stora. Spuneți-mi, vă rog, nu mai avem foarte mult timp la dispoziție. Discuția cu dumneavoastră este extrem de interesantă și plăcută. Vreau să vă întreb, la alegerile locale viitoare, pe cine ați vedea din partea PSD candidat la primăria Târgu? Foarte greu. E principala problemă a PSD-ului. Până la urmă și la nivel de județ, dar cu atât mai mult la nivel de municipiu sau, în primul rând, la nivel de municipiu, dar cu repercusiuni și pentru
județ. E problema numărul unu, este clar că indiferent pe cine vor alege, Romanescu are prima șansă prin prisma a, să zic așa, trei considerente esențiale. În primul rând că PNL-ul e într-un trend de creștere și politic timpul este prea scurt ca să intre în, spre o degradare politică, spre o pierdere. Exact, exact. În al doilea rând, nici Romanescu nu a avut timpul necesar să se șifoneze prea mult, deci să-și piardă din imagine și din electorat, pentru că totuși un mandat de 2 ani și jumătate este contează, mult prea scurt. Da. Abia după 2 mandate încep să te erodezi ca imagine și apoi el are imaginea, să zic, a unui om așa mai bonom, mai la locul lui. Pe de altă parte, este clar că primarul în funcție are întotdeauna prima șansă. E adevărat, pe de altă parte, lupta va fi totuși strânsă, pentru că PSD-ul e un partid puternic. Cu trecere la electorat, cel puțin la nivelul județului Gorj și chiar și la nivelul municipiului Târgu Jiu. Numai că până acum ei au oscilat cam mult. După părerea mea, conducerea PSD-ului aici trebuia să aibă deja definitivat candidatul, pentru că mai sunt 6 luni de zile, el trebuia oarecum pregătit, așa se face în politică dacă vrei să câștigi deja o bătălie. Deja au o greșeală până acum, să spunem, nu? Exact. Aceasta este o greșeală, amânarea, tergiversarea mult prea mult, a aruncat pe piață niște sondaje, niște sondaje, s-au mai și deranjat între ei, s-a creat și o competiție între ei și așa mai departe. Dacă nu o fac cât de repede, în maxim 2 luni de zile, PSD-ul păzi ce trece, își diminuează șansele de a recâștiga primăria. Și nu numai primăria Târgu Jiu, că e vorba și de primăria Motru. Și acolo s-au aruncat primăria niște Motru, nume pe piață. Da, da. De pildă domnul Hanu, domnul... Nu cred că Hanu mai poate reveni. După părerea mea, e o soluție neviabilă pentru PSD. Și mie mi se pare o greșeală să anunți astfel. Domnul Cosmin Morega e totuși tânăr. Ar putea... Da, sigur, până la urmă și primarul în funcție s-a mai șifonat. Acolo bătălia va fi mai strânsă. La domnul Gianu, da. Da, da, va fi chiar cap la cap acolo, la bătălia fel, pentru prima. Acolo, la fel ca la Târgu Jiu, au fost tot felul de probleme. Da, tot da. Timpul au fost... Da, da, a fost și o atitudine mult prea agresivă din partea Consiliului Local, ca și la Târgu Jiu. Da. Atitudinile au fost publice, au îmbrăcat de regulă un caracter politicianist și atunci mereu a fost divergență între cele două instituții. În detrimentul cetățenilor. Evident, până la urmă, în detrimentul unității. Mai avem cam 2-3 minute. Nu puteți să dați așa câte un nume pentru fie care ar fi candidatul ideal din partea PSD pentru, sau candidații? E greu de crezut, pentru că și pe sondajele lor au ieșit destul de apropiate. Adică, dacă, de exemplu, Romanescu, când a intrat în bătălie, era clar detașat dintre candidați, numai Vâlceanu n-a vrut să vadă și să spună cinstit cum stau lucrurile în 2016, era clar că Romanescu, dintre cei aruncați în luptă, era cel mai bine plasat, n-a vrut nici Barbu, nici Vâlceanu. După aceea, sigur că Volens Nolens a trebuit să-l arunce în luptă. Acum PSD-ul n-are un om care să se detașeze și atunci trebuie să găsească soluția să unească echipa. Dacă nu găsește echipa în contextul în care primarul pe funcție, cum spuneam, din considerentele arătate, are șanse, totuși prima șansă, da. Chiar dacă PSD-ul, cum am spus, e puternic și la nivel de județ și la nivel de municipiu, dacă nu reușește să unească echipa, să meargă toți în ton, așa cum s-a întâmplat în 2017, e puțin probabil să poată recâștiga primăria. Credeți că sunt dezbinați acum? Nu știu dacă sunt dezbinați, cel puțin public nu arată, dar în realitate e o competiție între ei și sunt
mici disensiuni care nu transpiră cum se întâmplă în deopște la PSD. De ei reușesc să țină sub preși disensiunile, dar ele există și prin prisma faptului că conducerea județului n-a stabilit clar omul care să dea bătălia. O ultimă întrebare, că n-am vorbit și aș fi vrut să vorbim despre ideea guvernului de a transforma această voință în lege, aceea de a nu mai fi cumulată pensia cu salariu. Scurt, mai avem un minuțel. În sine, soluția e corectă. Pleacă de la o realitate, până la urmă, socială și politică normală. Adică sunt oameni care au pensie de peste 100 de milioane și mai au și peste 200 de milioane salariu, ceea ce este profund imoral. Problema este să afecteze, să zicem, lucrurile în teritoriu. Eu m-aș da un exemplu pe mine, nu că m-ar afecta. Adică eu predau, de exemplu, și la facultate, dar știți cât iau? 200 de lei pe lună. Deci eu iau 2000 de lei pe an. Da. Adică fac un fel de... De nici n-ar voluntariat. Exact. 2000 de lei pe an pot să iau într-un dosar mai bine plătit ca avocat. Deci din punctul ăsta de vedere i-ar trebui să găsească o soluție la modul, domnule, la plata cu ora sau la un sfert de normă care să echilibreze lucrurile, că în sine, repet, aberațiile care sunt acum, dar ele au fost determinate nu de legislație, ci de nefirescul, de pilele, de spăgile care se dau în administrație și în politică. Așa încât, repet, o astfel de măsură este bună, numai să fie dată cu cap. Vă mulțumesc mult de tot pentru participarea noastră la noi la emisiune. Să sperăm că o să puteți veni cel puțin o dată pe săptămână. Vă mulțumesc tuturor, numai bine, la revedere!